Bun. Hai, salut și bine v-am găsit la un nou video aici cu Alin. Salut. Aveți canalul lui în descriere dacă vreți să vă abonați și să dați un like lui, dar el nu poate momentan să filmeze pentru că are un pic de treabă, dar poate vorbi cu noi. Ah, frate, dar ce stătea la pândă? Gata, frate. Gata? Bă, frate, hai pe World! Hai că stați un pic că intră și Alin. La ce ești, Alin? Eu sunt la CT. Dar știi că mă merge OBS-ul. A? Îmi merge OBS-ul. Și filmezi acum? Filmez și Da, eu filmez cu Bandicam pentru că OBS-ul, nu știu de ce nu merge. La Alin se aude muzica. Da. Alin intră și el, dar... Deci că am postat pozele pe A. Să ne trimiți și mie pe Skype sau pe Facebook. să văd dacă pot. Ok. Nu pot să fac acum că vreau să mă fac șalii acuza noastră. Limba română, arătarea pe floare când pornește. Frate, nu știu ce am azi. Audio, canal. Bun. Acesta a fost videoul pentru că am și un pic de treabă și vom vorbi mai încolo pentru că cred că voi filma OBS-ul și na. Nu uitați să vă abonați, să dați un like și la revedere. Pa, pa!